Universitatea din București, doctorant în dreptul muncii la Universitatea din Timișoara din București. Tema pe care am ales să vă prezint astăzi este o paralelă între aspectele privind abaterea disciplinară ca un temei al răspunderii disciplinare din perspectiva dreptului muncii și din perspectiva dreptului penal, pentru că în această privință dreptul penal oferă dreptul comun privind abaterea disciplinară. Singurul temei al răspunderii disciplinare reprezintă această abatere disciplinară. Dacă pentru celelalte două forme de răspundere, penală și contravențională, codul muncii enumeră faptele care constituie infracțiune respectiv contravenție, în cazul răspunderii disciplinare nu există determinări, ci numai o definiție a acestui unic temei al răspunderii disciplinare. Astfel, codul muncii spune că abaterea disciplinară este o faptă în legătură cu munca și care constă o acțiune sau inacțiune săvârșită cu vinovăție de către salariat, prin care acesta a încălcat normele legale, regulamentul intern, contractul individual de muncă sau contractul colectiv de muncă aplicabil, ordinele și dispozițiile legale ale conducătorilor ierarhici. Actualul cod al muncii, cu modificările și comentariile ulterioare, spre deosebire de legea TCP 72 de 1972 dinainte acestei legi 50 de 2003, enumeră izvoarele de drept care dau naștere obligațiilor ce revin salariatului, adică normele legale, regulamentul intern, contractul individual de muncă, contractul colectiv de muncă aplicabil, ordinele și dispozițiile legale ale conducătorilor ierarhici, fără însă ca această enumerare să fie mai restrictivă, putând exista alte izvoare de drept care să dea naștere în sarcina salariatului la anumite obligații. Astfel, se consideră că obligația de respectare a normelor de comportare care erau prevăzute în vechea reglementare, deși nu este prevăzută în noul codul muncii, de fapt, este o obligație care ar trebui respectată, pentru că intră în ordinea fereastră a raporturilor de muncă într-o economie de piață. Pentru ca fapta salariatului să constituie abatere disciplinară, aceasta trebuie să întrunească cumulativ mai multe elemente, pe care, spuneam, sunt preluate din dreptul penal. Obiectul, latura obiectivă, subiectul și latura subiectivă. În ceea ce privește obiectul abaterii disciplinare, acesta este reprezentat de relațiile sociale de muncă, de ordinea și disciplina la locul de muncă. Pentru a ne afla în prezența unei abateri disciplinare, este necesar ca salariatul să comită o faptă care să contravină bunei desfășurări a activității prestate prin încălcarea normelor care impun anumite obligații. În ceea ce privește latura subiectivă, aceasta este determinată de totalitatea condițiilor cerute de norma incriminatoare privitoare la conduita salariatului. Elementele componente ale laturii obiective, preluate tot din dreptul penal, sunt elementul material, care este reprezentat de actul de conduită interzis prin norma incriminatoare, acesta constând fie într-o omisiune, fie într-o comisiune. În cazul omisiunii este neapărat necesar ca salariatul să aibă obligația de a nu rămâne în pasivitate în ceea ce privește îndeplinirea unei anumite activități. Vătămarea adusă valorii sociale ocrotite este tocmai urmarea socialmente periculoasă. În cazul dreptului muncii, spre deosebire de dreptul penal, dacă sunt provate vinovăția salariatului și încălcarea normelor legale, urmarea imediată și legătura de cauzalitate sunt prezumate, ceea ce în dreptul penal trebuie să fie de
universală. Vinovăția poate să fie, fapta este poate să fie săvârșită fie cu intenție, fie din culpă. Intenția este, ca și în dreptul penal, de două feluri, intenție directă și intenție indirectă, adăugându-se la aceste două forme, în doctrina penală, crede intenția sau intenția depășită. În ceea ce privește culpa, aceasta este fie cu prevedere, fie culpă cu nesocotință, ambele fiind preluate din dreptul penal și în dreptul muncii. În lipsa vinovăției salariatului nu se va aplica sancțiunea disciplinară. Sau dacă se constată această lipsă a vinovăției și decizia de sancționare a fost deja emisă, această decizie va fi anulată. Ca și în dreptul penal, există cauze care exonerează de răspundere de salariat, acestea fiind preluate tot din dreptul penal. Cauzele de nerăspundere disciplinară sunt legitima apărare, starea de necesitate, constrângerea fizică și constrângerea morală, cazul fortuit, forța majoră, responsabilitatea, beție involuntară, minoritatea fortuitorului, eroarea de fapt și executarea ordinului de serviciu emisă în mod legal. În ceea ce privește legitima apărare, în materie de dreptul muncii, legitima apărare este foarte rar întâlnită față de dreptul penal. În ceea ce privește altă cauză de exonerare, starea de necesitate, aceasta față de legitima apărare este mult mai des întâlnită în dreptul muncii, în cazul abaterilor disciplinare și, deși este o cauză de nerăspundere, legislația penală reglementează o situație de excepție în care salariatul sau făptuitorul, în cazul dreptului penal, răspunde, deși există această cauză de nerăspundere. Atunci când salariatul își dă seama în momentul săvârșirii faptei că pricinuiește vădind mai grave decât cele care s-au produs dacă pericolul nu era înlăturat. În ceea ce privește constrângerea fizică, aceasta este o cauză de exonerare a salariatului pentru răspunderea disciplinară, atunci când, din cauza unei constrângeri fizice, salariatul săvârșește o abatere disciplinară, constrângere pe care nu a putut evita și care nu i-a putut rezista. La fel este și cazul constrângerii morale. Constrângerea morală poate fi exercitată prin amenințare cu un pericol grav pentru persoana salariatului, ori altuia, și care nu poate fi înlăturat în alt mod. În ceea ce privește cazul fortuit și forța majoră, în doctrină există păreri diferite. Unii autori consideră că cele două noțiuni există între cele două noțiuni identitate, din moment ce amândouă sunt cauze care produc același efect. Iar în altă părere, în altă opinie, se consideră că sunt diferite, din moment ce atât vechiul cod comercial cât și codul civil le menționau pe amândouă. În legislația muncii, codul muncii se referă expres în câteva articole la forța majoră, fără a o defini. Interesant din aceste cauze este cazul minorității, pentru că știm că minoritatea este o cauză care duce la incapacitatea încheierii contractului individual de muncă, minoritatea sub 16 ani, contractul individual de muncă putându-se încheia de la 16 ani sau, într-un caz de excepție, de la 15 ani, și în cazul beției involuntare, pentru că beția involuntară poate fi întâlnită foarte des ca și cauză de exonerare de răspundere disciplinară în codul muncii. Spre deosebire de cauzele din codul penal, există o cauză preluată din legislația contravențională, infirmitatea, care duce la nerăspundere disciplinară. După cum se observă, abaterea disciplinară este, deși se pornește de la o singură
sunt preluate elementele sale constitutive și cauze